matinal, Micaela. Micaela Platon, da, Micaela, de la a cântat live și cântă foarte bine Micaela și am zis, hai, ce face mama noastră în această zi frumoasă de 8 martie și am venit cu Mama Du și ne bucurăm că Da, un dansăm și moment cântăm la foarte voi. frumos și o voce foarte frumoasă. Mulțumesc frumos. Da, Foarte da. frumos. Ce surprize ai pregătit mamei tale? Este surpriză, nu Este vreau să surpriză. divulg secretul. Vă mulțumim foarte mult că ați venit în această dimineață alături de noi. Noi mergem mai departe acum la colega noastră Anca Stoica, cea care